Astăzi am revenit cu ăsta, Clash Royale. Am uitat cum îi se zice. Royal, asta știu. Free chest, ăsta e bun. Barbari, da. Gold, archeri. Așa. Aur, goblin, Tesla, barbari. Așa. Tesla asta trebuie să o upgradăm, să... Și... ce tare. Și să vedem Barbarian Heart. Da. Buy one card. Am cumpărat un card de Barbarian Heart. Și upgrade. Plus 1. Hai să bătălim. Să-i bătălim pe ăștia din Barbarian Bull. Bă, și el are. Și el a fost. Hai să vedem cine câștigă. Acum ăștia sunt nivel 4. Mai puternici decât a lui. Ha! Mă leg! Wow! Mă distrus instant. Dar pierde! Damage. Asta e tare să văd. Ei dau așa, bă, ce mai fac aici? Mai bine trebuie să plec. Asta ia o arde pe aia. A explodat înainte asta. Să spart. Să spart. Mie îmi place să fiu înapoi la Clash Royale, tare jocul. Parcă nu pot să mă părăsesc de el. E foarte tare jocul. Și sper că vă place în fiecare zi. Ca să... Pentru a readuce Clash Royale ca și jocul participant. Nu știu. Elixir bar. Toată bara de elixir. Nu trebuie... Ploaie! Hai, duceți-vă! OT. Overtime. Acum nu poate să meargă nimeni de acolo. Dacă barbarii pot. Eee, minionii pot. Bom. Dacă minionii se îndreaptă unii spre... Barbarii sunt... Mi-mi place că sunetele din celălalt joc au pus în jocul acesta. GG.
Good game. Well played. Sunt înapoi la ăsta. Măcar nu am ăsta pe Lava Hound. Ăsta e ăla. Clash Royale. Poți să te joci așa. Nivel 2, Barbarian Hack. Abia am idee. Tesla. Miau, miau. Asta e nivel doar 5. Sunt în arena 4-a, deci trebuie să mă pui în arena 3-a. Aia e nouă. Așa se face. Barbarii protectează. Ho-ho! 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 Locul ăsta e foarte... Ai dictat. S-a spart. S-a spart. Elixir, aia e foarte tare. Foarte, foarte, foarte tare. Foarte, foarte, foarte fain. Foarte, foarte, foarte tare. Foarte, foarte, foarte și tare. Și mai tare. Bum! Ala kazam, ala kabum. Dublu hit. O lovitură dublă. Well played, good game. Da, și cam atâta cu episodul de astăzi. Am făcut un vlog. Dacă vreți să-l vedeți, puteți. Puteți să-l vedeți, este după video-ul ăsta. Da, și cam atât cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să lăsați un like. Și să... Și dacă v-a plăcut, să lăsați un like. Și... bye bye. Bye bye.